bate cornerul. Cu mult efect și este gol! Betis! Pețela cred că a fost, dacă nu Piccini, cel care a trimis mingea în poartă. 1-0 pentru Betis. Se întâmplă ceea ce anunțau ocaziile pe care au avut Dani Ceballos și Ruben Castro. Este gol pentru Betis. Iată, Ter Stegen respinge și Alex Alegria este cel care trimite mingea în poartă. E adevărat, e acolo pe traiectoria balonului și Piqué, însă era de luarea centrare și nu este autogol! Nu este autogol nici acum. Tot Aissa Mandi scoate de pe linia porții. Extraordinar cu Aleix Vidal și scoate acolo Mandi de pe linia porții. Da, de pe linia porții. Durmisi deviase balonul. Aissa Mandi reacționează. Ale jocului ceva mai lungi când s-a chinetat Ter Stegen. Pasează Neymar pentru Messi. Greșește Nahuel. Messi pentru Luis Suarez. Gol! A fost nevoie de o singură eroare a celor de la Betis. A fost nevoie de o singură pasă. Marin, ce eroare face aici Nahuel Leiva. Încearcă să dribleze la marginea careului. L-a mai văzut pe Dani Ceballos făcând așa ceva.